Bună ziua! 10 august, la poalele vulcanului Etna. Prima dată v-am prezentat în urcare. Acum vă prezint de aici de jos, din zona observatorului astrologic, și încerc să aduc cu zoom-ul cât mai aproape, să vedeți și voi cum erupe acolo sus pe fundal, dacă se vede, unde fumăgăiește, și din când în când auzim și bubuituri. Nu putem urca sus, dat fiind faptul că este periculos. Dacă observați bine, nu știu dacă vedeți, dar acolo între acei doi crateri, care se numesc craterii Silvestri, se vede. Vă pup.